Bună ziua, dragi prieteni, bine ați regăsit pe acest canal. Azi filmăm un nou vlog. Deci sper să mă aud, că bate vântul. Și hai să începem. Deci n-am mai filmat de mult, fiindcă n-am avut timp, am fost și plecat. Și na. Am separat voiajorii și ornamentul. Doamne, ornamentul. Aici am mutat uriași și maghiari, 3 perechi. Ia uitați. Acela roșu e mascul. Aia, ăla e mascul. Aia e femelă și 3. Și asta e femelă. Deci îți 2, 3 femele și 3 masculi. Ăștia. Bun, hai să intrăm și înăuntru. Am și o veste mai puțin bună. Am dat voltații. Am lăsat de voltați. Aici am mai mutat un raft. Deci m-am lăsat de voltați. Aici am mai voiajorii. Uriași maghiari. Aici am mai voiajorii. Și puie 2 de jucători. Trebuie să cumpăr o femelă la cel alb. Acel mascul de la lumea lui Robi o să o fac cu acea femelă. Acesta, dacă e femelă, ăsta, căpăcit, bălțat, o să-i fac pereche, dar foarte, cred că e 90% că e mascul. Ăștia doi sper să se împerecheze. Jucătorii o să le fac cu cușcă și când o să mai iau vreo 2 sau... Da, să țin voiajor la voiajor și la uriaș maghiar și jucător la jucători. Deci, na, știați că am noutățile de aici. Uitați și tortureaua. Deci, bun. Hai să vă arăt și guțanii. Cred că o să mai iau o pereche de uriași maghiari când mă duc la târg. Dacă mă duc la târg duminică, la piață, la oraș, o să filmez un vlog acolo. Ia uitați guțanii. 3 sunt pe acolo. Hai să vă mai arăt. Bun. Aici unde am dărâmat. Aici am mutat dragonul. Ia uitați. Oul ăla de uriaș maghiar cu ou de guțani bun. Și hai să vă arăt ceva mișto. Deci da, v-am păcălit. Am mutat aici voltații. Uitați, am făcut aici. Mi-am pus o lădiță, apă, o mâncare. Am dat porumb. Uitați. Când mă duc la piață caut un mascul pentru femeia asta. I-am mutat aici. I-am făcut un loc. Acolo o să mai pui o lădiță, dacă pot. Și uitați aici, când vreau să le dau drumul, poate să zboare. Deci da. Nu mă lasă de voltați. Deci am separat așa pe rase, că se curceau. De exemplu, această femelă cu acel mascul de la lumea lui Robi scorteau corcitor. Mi-au făcut un nou, dar l-am aruncat. Și mai voiajorul ăla a primit cadou de la lumea lui Robi. Tot era împerecheată cu o femelă de uriași maghiari. Și decât să-i țin așa mai bine, nu. Am făcut aici, de ani n-am prea avut timp. Am fost și plecat și n-am avut nici timp. Aici sunt ăștia. Știți? Da. Atât am vrea să vă arăt. Dați un like. Voi a fost animalele lui Ștefanu și pa, pa!